În primul rând, salutare! Mă numesc Robert și bine ați venit la cursul meu de programare practică. Sper să vă simțiți bine alături de mine și, într-un final, să plecați și cu ceva util, pentru că de asta se numește programare practică. Ce vom învăța de fapt, este cum se construiesc website-urile, simple sau dinamice, precum aplicațiile web, cum se dezvoltă o aplicație mobilă, partea de server și, nu în ultimul rând, partea de publicare cu domeniu, hosting server și așa mai departe. Câteva concepte prin care vom trece. Eu știu, fundamente ale programării, cum să te organizezi, cum să lucrezi cu linia de comandă, tot felul de unelte pe care le folosesc programatorii în dezvoltare și tot felul de practici. În esență, o să fie un curs destul de stufos, o să trecem prin foarte multe concepte utile, zic eu, și fiecare veți extrage cam ceea ce considerați că vă este util în momentul în care vă aflați. Ok, ce anume vom construi? O platformă foarte similară cu Uber sau Bolt, platformă ce conectează șoferii cu clienții finali. Cum anume vom dezvolta platforma asta, cu toate dedesubturile, vom afla pe parcurs. Acum, o să începem cu un site simplu de prezentare. Vom continua cu aplicația mobilă, vom face și partea de aplicație web și, între timp, tot ce ține de server. Sper să nu vă plictisesc prea tare pe parcurs. Câteva note. Nu este un curs care se predă în școli, de genul academic. Adică nu am un scop sau un obiectiv bine setat, nu vă învăț pas cu pas cum să programați sau limbaje de programare, nu o să învăț teorie, vom merge în direcția opusă, în schimb, și vom pune în practică, sau vom încerca să punem în practică, încă de la început, cu puținele cunoștințe pe care le poate avea un programator. O să fie un fel de aventură, de improvizație, ne vom da seama pe parcurs cum e cel mai bine. În esență, cam astea sunt aspectele de care ne vom ocupa în curs. Un pic despre mine, dar nu e foarte relevant. Eu am 29 de ani, am urmat o facultate în domeniu, programez de aproximativ 10 ani, primii 3 au fost mai mult de freelancing, după care m-am angajat și am început să lucrez mai serios. Ce știu să fac? Păi, în principiu, site-uri, aplicații web, mobile, software, backend, baze de date, server, pe scurt, full stack se mai numește. Sunt aici ca suport să vă ajut, nu ca să vând ceva. Deci, departe de mine ideea de a vinde ceva. Cam atât despre mine. Ce este un programator? Ce anume face? Cum devii unul? În primul rând, sunt programatorii oameni? Eu aș zice că da, dar aș pune accentul pe oameni de știință. Ce face un om de știință? Păi, se documentează din alte lucrări ale semenilor săi, încearcă să descopere lucruri noi și face observații. Scrie și cod, dar nu despre asta e vorba neapărat, o să vedeți. În esență, cea mai simplă definiție e că găsește soluții sau rezolvă probleme. Acum, cum devii unul? Cred că cel mai ușor să devii programator și să-ți și placă, este să găsești cumva o idee
care să-ți inspire pasiune sau ceva care să te ajute în mod particular, ceva de care ai nevoie sau care îți face viața mai ușoară. De ce? Pentru că veți observa că atunci când lucrați la un proiect, să zicem, cu pasiune, lucrurile se învață mult mai ușor decât dacă încerci să construiești, să zicem, Facebook de la zero. Eu, în principiu, asta fac în timpul liber. Încerc să dezvolt unelte care să mă ajute pe mine în mod particular. Sau pe alții, de ce nu? Indirect, oricum asta se întâmplă. Aș vrea să vă zic că e ușor să devii programator, dar nu cred că are nimeni o definiție clară a ceea ce înseamnă să fii programator. Eu, de exemplu, am un prieten care n-a avut nicio treabă cu programarea, i-a trebuit la un moment dat să scrie un program de care să se folosească și, într-un final, mi s-a părut destul de elegantă soluția sau abordarea lui și ce a ajuns să facă. Poți spune că e programator? Păi, dintr-un punct de vedere sau altul, da, de ce nu? Adică dacă a reușit să programeze și să scrie ceva, e un început, asta vreau să zic. Mai departe, ce așteptări am eu de la acest curs? Păi, zero așteptări, v-am mai zis, nu sunt aici să vând ceva, nu câștig nimic de pe urma cursului. Pentru mine este prima oară când fac acest lucru. Vine dintr-o pasiune de-a mea, aceea de a învăța oamenii, ceea ce la rândul meu și eu am învățat. Și cumva știu că și există o nevoie în acest sens de ceva timp. La început sau ca începător, fiind foarte multe coridoare, paliere ale programării, e greu să-ți dai seama exact ce ar trebui să înveți, ce nu, și cumva îmi doresc să ajut în direcția asta, să fac un pic de lumină în bezna respectivă. Ok. Ca să începem, o să începem treptat. Să vedem cum se construiește un website, după în cursurile următoare o aplicație mobilă, o aplicație web și în final vom învăța și partea de server, de backend. O să începem cu ce e mai ușor astăzi, poate și săptămâna viitoare și vedem după pe parcurs cum putem avansa. Acum, de unde începi atunci când vrei să scrii programare sau de unde începi atunci când nu știi nimic efectiv? Eu, spre exemplu, am început să fac câteva site-uri. Cum? Păi intram pe site-ul respectiv și încercam să le reproduc într-un fel sau altul. Nu este așa de complicat să reproduci un site, sunt câteva cuvinte cheie, ca să vă zic așa, pe care ar trebui să le știți ca să vă descurcați. În primul rând îți trebuie un design, ceva de la care să pornești sau o idee să ai în fața ta, după care să încerci să faci ceva. Similar, nu știu, când te apuci de pictură, ai în fața ta un vas cu obiecte și încerci să reproduci pe hârtie ce e acolo. Ok, dacă nu ai deja un site care îți place cum arată, există deja un site de unde putem să ne inspirăm, se numește behance.net și aici poți să, eu știu, găsești tot felul de idei de la care să te inspiri. Eu știu, de exemplu, ăsta pare un site destul de decent și arată și drăguț. Anyway, eu am pregătit deja un design după care o să ne orientăm și cumva e și relevant pentru ceea ce vom construi noi. Hai să-l și vedem. El arată în felul ăsta. Și principiul e cumva divizat pe secțiuni. Și asta o să încercăm noi să facem. Bun. Cum putem să reproducem designul ăsta? Eu, de exemplu, dacă aș avea o foaie și un pix, aș începe să schițez anumite lucruri
ca să fie mai ușor după aceea. Pornind de la designul ăsta actual, să încercăm să facem o schiță sau un wireframe ca să avem o imagine de ansamblu și să ne fie mai ușor să urmărim. Fiindcă nu am o foaie și un pix, o să deschid Paint și hai să vedem un pic. Vedem că aici avem o poză, în dreapta aici o descriere, un logo și cumva e divizat pe niște secțiuni. Ok, hai să încercăm să facem și noi. Să facem ceva de genul ăsta. Vedem că aici avem o imagine. O imagine din aplicația mobilă. Așa. Aici vedem că avem un logo. Ceva descriere. Mai jos secțiuni care au așa un număr, un titlu și un paragraf. Scriem așa. Section 1. Title. Paragraf. Similar și pentru secțiunea 2. Section 2. Title. Paragraf. Da? Pentru, spunem, puncte și pentru celelalte secțiuni. Practic, site-ul ăsta o să fie cumva unul de prezentare prin care descriem ce anume o să facă sistemul, adică cum ajută el și de ce. Okay. Încă un lucru pe care ar trebui să-l știți înainte să vă apucați de programare e că toate resursele și toate limbajele de programare sunt scrise în limba engleză. Va trebui să cunoști câteva noțiuni de bază, nu foarte avansate, în engleză. Ok, mai departe, ca să transpunem ce am făcut din schița asta în cod, e clar că avem nevoie de o unealtă în care să scriem efectiv. Poți începe cu clasicul Notepad, mai există și alte unelte de genul Notepad++. Eu, de exemplu, folosesc Visual Studio Code și este poate la ora actuală cel mai folosit de către programatori. E foarte util și ca și sugestie o să ajungeți probabil să-l folosiți și voi. Deci ne trebuie acest tool, eu l-am deja aici. Iar aici o să scriem noi codul. Bun. Ca să începem, ne trebuie câteva noțiuni de bază ale HTML-ului. Hai să căutăm HTML Basics. Și cam asta e cea mai scurtă definiție a HTML-ului. Hai să o luăm și noi, copy-paste. O să creăm pe desktop un fișier. O să-l numim index.html. Și ăsta o să-l deschidem cu Visual Studio Code. Bun. Punem aici codul și îi dăm un save. Hai să vedem cum arată. Să-l deschidem cu browserul default. La mine e Chrome. Vedem că arată în felul ăsta. Acum, hai să vedem mai departe ce aveam în schiță. Ok, avem logo, some description și o imagine. Hai să modificăm un pic în cod. Avem logo, some description
și o imagine. Hai să căutăm cum se pune o imagine. HTML image. Ok. Hai să luăm și noi codul ăsta, îl punem aici. Și o să ne trebuiască o imagine care să semene cât de cât cu aceasta. Tot așa, căutăm pe Google mobile image. Așa. Și hai să luăm pasta, de exemplu. O să-i fac o captură de ecran. Și o să o salvez img1. Dar mai departe ar trebui să modific aici. Bun, o să-i dau un save și hai să vedem cum arată. Ok, arată în felul ăsta. Să mai punem și secțiunile astea. Două. În HTML avem atributul de section. În felul acesta. Hai să facem și noi ceva similar. Să punem așa section 1, title și paragraph. O să avem pe de o parte cel 1, pe de altă parte title și paragraph. H1 și H2 sunt atribute ce țin de headere. O să mai discutăm un pic pe marginea lor când o să fie momentul. Similar o să facem și pentru secțiunea 2. Section 2, title, paragraph și hai să punem și tot ăsta, tot ce am scris mai sus la fel într-o secțiune. Ok, luăm codul ăsta de aici și îl punem aici. Vedem că avem 3 secțiuni. Să vedem cum arată. Ele arată în felul ăsta. Și vedem cumva că încă nu se apropie de ceea ce am schițat noi aici. Pentru asta ar trebui să începem să aplicăm niște stilizări. Și anume să putem muta, de exemplu, textul ăsta, să-l aliniem la dreapta, să punem poza asta în stânga și descrierea asta în dreapta. Acestea sunt atribute de stilizare ce țin de CSS. CSS-ul în sine nu e un limbaj de programare, nici HTML. El se ocupă mai degrabă cu stilizarea lucrurilor. Hai să vedem cum arată câteva noțiuni basics. Cam în felul ăsta o să arate. Doar că noi o să fim mai isteți de atât și o să facem altceva acum. De exemplu, o să aplicăm stilizarea direct pe atributele de HTML și o să-i specificăm. Să fac textul un pic mai mare ca voi să puteți vedea. Style, text align, right, de exemplu, ca să aliniem la dreapta acest logo. Să vedem. Îl aliniază la dreapta. Acum, ca să așezăm două elemente, una lângă alta, vom introduce noțiunea de flexbox de la CSS. E poate cea mai interesantă
abordare destul de recentă de când a apărut Flex. Înainte nu exista sistemul ăsta de aliniere și o să vedem de ce e foarte utilă și cum o putem aplica. Dar în principiu avem astea două elemente și o să vrem să le mutăm una în stânga, una în dreapta. Acum, ca să putem face lucrul acesta și să putem lucra doar pe astea două, să nu influențăm și logo-ul, o să vrem cumva să specificăm astea două elemente ca făcând parte dintr-o diviziune. O să vedem de ce. În esență nu se schimbă nimic, tot așa o să arate, dar noi mai departe o să putem să-i specificăm doar pentru astea două elemente, că vrem să le aliniem într-o parte și în cealaltă. Acum, hai să punem aici o stilizare. Ziceam că o să lucrăm cu noul sistem de la Flex de aliniere. Și dacă ne uităm noi, el ce face când îi declarăm, să-l pună unul lângă celălalt. Bine, nouă ne trebuie cumva invers, adică imaginea în stânga și textul în dreapta. Însă ce am putea noi să mai facem aici e să-i specificăm că între cele două elemente vrem să existe un spațiu, adică cumva să le împingă dintr-un capăt în celălalt. Și asta facem cu justify content, space between. Să vedem. Și cum spuneam, îl împinge dintr-o parte în cealaltă. Ok. Să ne mai uităm un pic pe design. Continuând cu secțiunile, observăm că la fiecare secțiune avem așa un număr, un titlu, un paragraf și o imagine. Hai să luăm și noi imaginea asta. Să o denumim Section 1. Bun, hai să luăm și imaginea de la secțiunea 2. Să denumim Section 2. Mergem mai departe. Imaginea de la secțiunea 3. Încă puțin. Poza de la secțiunea 4. Bun, hai să luăm și pasta de aici, de la secțiunea 5. Dacă ajungem să le facem pasta aia 5, eu zic că e de ajuns pentru cursul de astăzi. Vedem că pozele sunt într-o parte, iar scrisul în cealaltă. Și o să facem și noi similar cu ce am făcut mai sus în prima secțiune. Dar hai să punem imaginile inițial. This section 1. Section 2. Secțiunea 3. Patru. Și secțiunea 5. Acum, ce se întâmplă dacă mergem înapoi pe desktop? O să închid aici toate pozele astea. Observăm cumva că începe să se umple
tot spațiul ăsta și vrem să ne organizăm un pic mai bine. Așa că hai să creăm un directoriu, să-l denumim website, punem în el tot ce am adunat și în felul ăsta lucrăm un pic mai organizat. Așa. Problema e că dacă l-am mutat trebuie să-l deschid din nou, fiindcă nu se mai regăsește acolo. Ok, și hai să ne uităm la cum arată. Cred că trebuie să mai deschid o dată, fiindcă nu mai regăsește pe desktop. Și arată în felul ăsta. Ziceam că la secțiunea 1 am vrea să facem ce am făcut și în partea asta, adică să le punem într-o parte și în alta, ceea ce înseamnă că ar trebui să le divizăm într-un fel sau altul. Hai să o și facem. Adăugăm un div aici. Și să mai adăugăm unul aici. Le aliniem și mai departe am vrea să aplicăm aceeași stilizare ca mai sus, doar că de data asta ar trebui să putem să o aplicăm aici, la nivel de secțiune. Vedem cum arată. Bun. Ni le-a aranjat. A doua secțiune e cumva mai simplă pentru că are decât... Oh. Stai să o redeschid și pe asta, că aparent am mutat un directoriu de website. A doua secțiune ziceam că e un pic mai simplă, are numărul secțiunii, titlul și doar poza. Deci aici ar trebui să avem numărul, titlul și doar poza. Să vedem cum arată. Deci număr, titlu și poză. A treia secțiune e similară cu prima, însă din ce îmi dau seama sunt în oglindă cumva. În principiu o să luăm, să le punem într-un div. Le punem așa. O să luăm stilizarea de mai sus. Însă am zis că poza o să fie în stânga. Deci ar trebui poza să vină prima, iar textul după aceea. Dăm un refresh, vedem că poza e în stânga, textul e în dreapta. Observăm că a treia secțiune are și niște elemente în plus, niște diviziuni, să zic, mai mici, evidențiate printr-o bordură. Hai să vedem cum putem să le facem și noi. Însă cred eu că o să avem nevoie de iconițele astea de aici. Și asta o să fie section 3.1. Dăm așa o denumire. Să știm mai departe când le introducem în HTML. Section 3-3. Ok. Bun. Ele ar exista sub paragraf. Cumva
ca să aplicăm și să mergem pe aceeași idee, o să le punem într-o diviziune părinte, inițial, și o să punem 3 diviziuni mai mici aici, unde o să avem imagine și text. Eu am zis că e section 3.1.png. Aici scrie wait time charges. Să facem copy-paste și pentru a doua. Doar că se schimbă textul. Real-time driver status. Pentru a treia, right now or later. Acum dacă dăm un refresh, o să le vedem aici, însă ce se întâmplă e că, dacă ne uităm un pic în design, secțiunile astea cumva sunt divizate în 50%. Deci, față de cum avem noi de sunt împinse până la final, ele ar lua 50% din lățimea ecranului. Hai să încercăm și noi să facem. Cred că o să începem de la prima secțiune, dacă nu mă înșel, și acolo e la fel. Bun, să ia câte jumate din ecran. Cum se întâmplă toată magia asta? Păi există în CSS un atribut de width, de lățime, și specificăm noi 50%. Să vedem dacă merge. Vedem cumva că ni l-a adus mai înspre centrul ecranului aici. Să încercăm și pentru secțiunea 3 ceva similar. Secțiunea 3, având imaginea și restul de lucruri. Bun, și vedem că le-a adus și pe astea la mijloc. Ok? Mi-ar fi plăcut ca diviziunile astea să nu stea chiar așa una sub alta și să fie una lângă alta, dar hai să mai facem o chestie interesantă. Să aplicăm la fiecare mini-diviziune de genul ăsta, să aplicăm o bordură, zicem o bordură de 1 pixel, solidă, de culoarea negru. Ups, aici, ca să le putem revedea cum arată. Spuneam că am vrea să le afișăm una lângă alta, practic o să folosim tot așa flex și o să le punem space between. Ceva de genul ăsta. Ok. Hai să ne mai aplicăm, să ne mai apropiem un pic de ceea ce avem pe aici. Și anume, mi-ar plăcea să punem și niște texte. La some description aici avem Eber Taxi Dispatch Software. Hai să încercăm și noi ceva de genul.
Bun, primul titlu ar fi About Ever. Ok. Și ca să nu stăm să scriem noi tot textul ăsta, cel puțin nu acum, există un tool, se numește Lorem, sau, mă rog, există un generator de texte care nu au neapărat un sens anume, dar vrem să vedem cum se va afișa în pagină. Și intrăm pe libsum.com, îi dăm aici Generate Text și vedem că ne generează el un text care nu are neapărat un sens anume. Bun. Hai să luăm și noi din el. Să punem aici în loc de description, paragraph. Să punem și la celelalte unde avem paragraf. Și să continuăm cu titlurile. Titlurile ne interesează. La 3 e Customer Application. 4 Driver Application. La 5 Admin Console. Ok, hai să facem un refresh să vedem cum arată. Bun. Încă nu ne apropiem, dar n-am mai avea mult până acolo. Acum, ce ar fi interesant? Pe de o parte, să încercăm să-i punem un soi de, cum e imaginea asta în spate, galben, nu? Să vedem. Section. Style. Background color yellow. Bine, asta e un galben care deranjează un pic. Hai să intrăm pe site-ul ăsta, Color Hex, să găsim un galben mai apropiat de ce ne interesează pe noi, poate ăsta. Îi luăm codul și îl punem aici. Ok. Și vedem că este text și sub el celălalt text. Dar tot așa la 50%. Bun, hai să mai facem așa aici. Mai scriem în dedesubt un text. Și am vrea poza și textul să fie una lângă alta. Și să ia o lățime de 50%. Hai să punem înăuntru la o diviziune imaginea și la cealaltă textul. Hai să zicem width lățime 50%. Și să arate în felul ăsta. Ok. Ce am mai putea să facem? Să aliniem textele astea în centru. Și aș vrea textul ăsta să fie un pic mai mare. Hai să zicem font size 50 de
pixeli. Bun. Hai să-i punem și l ăsta de dedesubt. Font size, să zicem 40. Și ce ar fi interesant să-i punem și o bordură deasupra. Border top, adică zicem de un pixel, solidă și neagră. Acum m-aș fi așteptat ca bordura asta să nu se ducă dintr-un capăt în celălalt. Dar trebuie să vorbim un pic și despre cum se așează elementele astea. De exemplu, paragraful în sine, el în mod normal ocupă tot spațiul de pe ecran sau cât anume îi dai tu voie. Noi aici, fiindcă l-am încadrat într-un div și am specificat să aibă lățime 50%, el atât o să aibă. Ca să-l scoatem din flow-ul ăsta al lui, din proprietatea lui de bază, ar trebui să-i specificăm display, cred eu. Deci el inițial e bloc, adică ia toată lungimea ecranului, iar dacă facem inline block, o să ia doar teoretic cât anume are el. Bun, ceva de genul ăsta. Vedem că și poza asta e centrată, pare că... Hai să încercăm să o centrăm și pe ea. Text align center. Parcă ușor, ușor începem să ne mai apropiem. Acum, observ cumva că există la fiecare secțiune, titlu, poate și paragraf, o anumită stilizare care se repetă. Și fiindcă cumva programatorii sunt destul de leneși și nu vor să scrie mereu același cod pentru fiecare lucru în parte, dacă se repetă. Și putem să ne folosim aici de noțiunea de clasă. Definim o clasă, îi spunem ce stilizări vrem să aibă, iar mai apoi clasa aceea o specificăm pentru fiecare element. Hai să ne uităm un pic la, de exemplu, unul acela. Cum l-am face noi în mod normal? Păi, am specificat că are o bordură, poate un pic mai groasă de un pixel, dar hai să zicem, nu știu, 3 pixeli, solidă și vedem că este culoarea asta de la background. Să o luăm înapoi. În felul ăsta. Însă, ce o să se întâmple acum e același lucru pe care l-am văzut mai sus. H1, el inițial e afișat pe toată lățimea elementului părinte, ca să zic așa, însă noi vrem să o scoatem din flow-ul lui inițial. Spunem display inline block. Iar ca să facem bordura să fie rotundă, se specifică radiusul și aici să-l punem 50%. Însă, ca să ia 50%, ar trebui să-i specificăm noi, cred, ori un padding, ori o lungime și o înălțime. Da? Hai să mergem mai întâi cu padding. Să-i dăm un spațiu, cum ar veni.
10 pixel, poate. Vedem că oricât am încercat noi să-i specificăm padding, border radius-ul ăsta de 50% nu iese ca fiind cerc. Și atunci i-aș da mai degrabă un width și un height care să fie egale și în felul ăsta să iasă pătrat. 30 de pixeli, height 30. Bun, vedem că iese un cerc. Mai mult ar trebui să-l aliniem și centru. Acum, pentru că am stilizat în felul acesta, ziceam că am vrea să aplicăm aceeași stilizare la fiecare titlu sau, mă rog, număr de secțiune. Și hai să lucrăm cu atributul acela de clasă. Atribut care o să-l definim aici înăuntru, înainte de body. Să specificăm head. Iar în head o să începem noi să scriem stilizările similar cum am făcut aici, doar că un pic mai organizat. Cam asta ar fi ca și etapă inițial. Vrei să vezi cum arată direct aplicat pe elementul de HTML, dar mai apoi cumva, ca să nu-ți arate codul să nu se umple HTML-ul atât de tare, vrei să le separi un pic. Și ca să definim noi o clasă, o să-i spunem, de exemplu, section header, iar aici o să-i specificăm atributele de CSS. Atribute pe care noi le-am pus aici, le ducem acum aici. Și fiindcă l-am specificat în felul ăsta, acum o să mai folosim style și mai degrabă class. Și în felul ăsta o să scriem doar o singură dată codul de CSS, însă o să îl putem aplica la în mai multe zone, precum aici o dată, aici încă o dată, de ce nu și aici, poate și aici. Dacă dăm un refresh, trebuie să vedem că aceeași stilizare s-a aplicat peste tot pe unde avem numărul de secțiune. Hai să facem același lucru și pentru titlu. O să mergem direct sus aici în style. O să-i spunem section title. Și ce atribute să-i dăm noi asta. În primul rând vedem că tot textul e scris cu litere mari. Și asta s-ar traduce ca text transform uppercase. Vedem că are o bordură în josul textului, deci border bottom, pixel, solid, culoarea asta. Dar mai vedem și că textul este cumva mai mare. De fapt, dacă am specificat deja H2, ar trebui să apară ca fiind mai mare. Bun. Bun, hai să ajungem și acolo. Deci am zis că l-am definit ca section title. Să le punem în clasă.
unde avem H2-ul. Vedem ce s-a mai întâmplat. Vedem cumva că iar s-a dus dintr-o parte în cealaltă. Putem să scăpăm de asta cu display inline block. Bun. Dar ce s-a întâmplat acum e că fiind amândouă inline block, o să mi le pună una lângă alta. Și în fapt noi vrem să fie una sub alta. Putem rezolva destul de ușor. O să le punem în două diviziuni. Bun. Asta într-o diviziune. Cealaltă într-o altă diviziune. Să vedem dacă a funcționat. Ok, le-a pus bine. Hai să facem același lucru și pentru celelalte. Div, dată. De 2 ori. Bun. Mergem mai departe. Dată și aici. La ultima secțiune. Ca să aliniem tot codul ăsta și să arate bine, putem să-l selectăm cu Ctrl-A pe tot și Alt-Shift-F ca să-l reorganizeze el după bunul plac. Acum observăm că aici să vedem, toate s-ar fi aliniat una sub alta. Ce am mai putea face la textul ăsta? La fel să adăugăm o stilizare. Vedem cumva că el arată un pic o nuanță de gri. Zicem section paragraph. Să adăugăm culoarea grey. Cred că aici. Class section paragraph. Luăm cu copy și dăm paste unde avem textul acesta. Bun, ce am putea noi să facem mai departe ca să ne mai apropiem de schița oficială? Ok, la un moment dat stilizasem noi aici ceva și vedem că putem la fel să aplicăm atributul de clasă, fiindcă se repetă. Hai să o și facem, o să le denumim mini section. Mini section. O să luăm codul existent aici.
O să-l punem imediat sus. Mini section. Hai să vedem cum arată la noi față de cum ar trebui să arate. Ok, vedem cumva că ele sunt pătrate. Putea și noi să încercăm. Width, să zicem, 40 de pixeli. O înălțime similară. Ok. Ce mai observăm? Cumva sunt aliniate în centru. Să facem și noi. Text align center. Dar vedem că ele nu au bordură neapărat, ci mai degrabă un fel de umbră. Hai să vedem dacă găsim și noi să facem similar. CSS Shadow. Cred că nouă ne-ar trebui ceva de genul cum e aici. Sau aici. Cred că e de text, cred că e box shadow. Ok. Să căutăm aici CSS box shadow. Să luăm și noi o porțiune din cod. Punem aici și hai să vedem cum arată. Așa. Nu arată exact cum ar trebui. E cu roșu și e într-o parte. Îi zicem 0 pixel, 0 pixel. Lăsăm 5. Hai să-i dăm un cod de gri. Hai să ștergem bordura asta și putem vedea ceva. Vedem că ne apropiem. Zice aici în loc de 5 pixel 10. Hai să vedem. Începe să arate cât de cât mai decent. Bun, ce am mai putea noi să facem? Să le punem și pe astea 3 aici. Bun. Să luăm codul ăsta de aici. O să-l punem. Ok. Hai să modificăm un pic aici. Vedem că sunt aliniate diferit. Să ne ocupăm și de secțiunea 4. Ok. Uite mai sus cum am făcut. Am pus 2 diviziuni părinte, width 50 și un style la nivel de section. Să luăm și noi stilizarea asta de aici. Iar aici am zis că avem lățimea de 50% din ecran. Cred că e atât de bine ce încercăm. Încă ar trebui să mai existe niște diviziuni, dacă nu mă înșel. Niște diviziuni părinte. O să ștergem aici ce am pus. Și aici o să avem 4 driver application și paragraf.
prima diviziune și în următoarea imaginea. Iar astea două ar trebui să aibă lățime de 50%. Să vedem dacă și funcționează imediat. Ceva de genul ăsta. Doar că aici cumva textul e aliniat la dreapta. Să încercăm și noi să-l aliniem. Text align right. Bun. Îmi place. Ușor ne apropiem. Ziceam să mai punem acele mini-secțiuni. Cum putem face asta? Luăm de aici. Punem aici sub paragraf. Ceva de genul ăsta. Doar că noi aici avem alte texte și alte imagini. Hai să facem câteva capturi, să le punem și noi. Este section 4-1. Section 4-2. Section 4-3. Așa. Schimbăm. Aici punem 4 în loc de 3. Iar ca și text, spunem aici, line when idols, interactive map și navigation. Bun. Să vedem ce mai avem prin design. Hai să facem și secțiunea 5, care la noi în prezent arată în felul ăsta. O să luăm tot așa aceleași stilizări de mai de sus, doar că nu o să-l centrăm chiar la jumate. O să punem poza asta să capete mai multă lățime. Ok. Pe de o parte avem stilizarea asta, care văd că se tot repetă. Probabil om vrea să o avem într-o clasă, la un moment dat. Iar aici, înăuntru, avem diviziunile. Pe de o parte, să le aliniem. Iar cea cu imagine pe cealaltă parte. Iar aici, în loc de width 50%, hai să încercăm un 30%. Iar pe partea cealaltă un 70%. Felul ăsta totalizând 100. Bun. Ieșit în felul ăsta. Poza asta aș încerca să o fac să ia toată lățimea ecranului. Poza efectiv. Îi dăm un width 100% să vedem ce se întâmplă, dacă ne ajută. Ok, într-un fel sau altul ne-a ajutat. Ce ar mai fi util de făcut? Cumva observăm că la fiecare diviziune sau secțiune există un separator de genul ăsta. Mi-ar plăcea și mie să-l aducem. Că nu mai avem foarte mult și o să terminăm. Să-l denumim divider. Iar dividerul ăsta o să apară între secțiuni. Să vedem unde începe el prima oară. Deci sub secțiunea 1. Zicem așa. Un div. Care avem o imagine.
divider și hai să specificăm o stilizare de centrare a textului. Ok, vedem aici. Să aplicăm aceeași formulă și mai departe. Bun. Ar mai fi de făcut. Ce-ar fi interesant să încercăm să punem cumva background-ul ăsta, să-l facem să apară similar cât de cât, în loc să fie așa, să se oprească în felul ăsta. Hai să deschidem un Paint. O să folosim o linie din aceea de se curbează și hai să facem și noi ceva de genul ăsta. Deci o dată aici, o dată aici. Nu am nici cea mai vagă idee cum se face, dar găsim noi. Bun. Hai să o luăm dintr-o parte într-alta. Odată e curbată aici și odată e curbată aici. Dar ce ne-ar fi fost nou util este și culoarea. Bun, hai să specificăm. Ok, trebuie să o transformăm în RGB. Că tot aici pe Color Hex. Mergem la Get Info. Vedem are 255, 214 și 41. Hai să mai încercăm o dată acea chestie. Poate de data asta în felul ăsta. Bun. Ups. Ok, trebuie să mai fac eu ceva pe aici. Trebuie să micșorez un pic. Imediat. Hai să închidem în felul ăsta. O să facem așa. Cred eu că o să avem nevoie cam de atât. Să salvăm în website. O să denumim background. Acum se adaugă în HTML un background sau un CSS mai degrabă. Găsim pe aici. Background image. Ok. Am vorbit cumva despre clase, dar n-am vorbit despre un element fundamental în HTML și acela de identificator. Cumva ele sunt în antiteză, pentru că, pe de o parte, clasele poți să o refolosești și să o redeclari în cod, pe când ID-ul este un identificator unic și îl poți folosi doar o dată. Și pare a fi un moment bun să-l folosim. Să-i scriem așa, ID, și o să-l denumim main. Main section, am folosit. Main section. Iar în CSS o să se ID-ul o să se targeteze în felul ăsta, cu diez la început.
spuneam că am vrea să-i dăm un background. Ups. Un background image. Dar nu e background.png. Hai să vedem dacă a ieșit ceva. Vedem că ar fi ieșit, sau cel puțin o încercare, dar cumva îl repetă. Ăștia pe aici zic ceva. Ok, background repeat, no repeat. Ok, cum să și centrăm. Să le luăm noi pe astea 3 de aici. Să ștergem comentariile astea. Hai să vedem. Bun. Că ar trebui să-i schimbăm un pic și înălțimea la element. Să zicem, de exemplu, 70 VH. VH de la viewport height. Adică 70% din ceea ce, din înălțimea ecranului. Ok, poate vrea un pic mai mult. Încercăm un 90. Bun. Vedem cumva că s-ar mai fi apropiat un pic. Da. Poza asta vedem că e destul de mică. Poate dacă îi dăm o lățime mai mare la imagine o să rezolvăm. Avem noi acel mobil aici. Să specificăm edit. 400 de pixeli. Ok. Hai să vedem ce altceva mai putea face. Deci, cred că ne apropiem ușor de final. Ce mi-ar fi plăcut mie, personal, ar fi poate să-i punem un pic de... să dăm un pic de spațiu la secțiunile astea, să nu înceapă chiar din interiorul ecranului, ceva de genul cum e aici. Da? Și ziceam că cumva secțiunile astea se repetă. Dar hai mai întâi să punem padding și după aia să încercăm să le aducem și o clasă. Ok. Hai să luăm stilizarea asta, să o punem într-o clasă și să zicem, să denumim vine ceva mai bun acum, section style. Ok, și clasa asta o să aplicăm peste tot. Ok. Să vedem cum arată. Aparent la a doua nu s-a am pus eu, cred că am uitat. Ok, doar că vedem la secțiunea asta 2, ea nu e foarte similară cu restul secțiunilor și nu putem aplica același. Să mergem pe același principiu. În schimb, ce o să putem face, o să-i specificăm doar padding-ul și nimic mai mult. Ca să rămână în felul în care era. Ok. Pare să arate destul de bine.
dacă mai putem să facem altceva, să mai aducem altceva. Poate mini-secțiunile astea de aici ar fi fost interesant. Să le revedem. Probabil că o să aplicăm aceeași stilizare și pe aici. Însă, nu știu dacă mai are sens să o facem acum, poate o să fac eu, dacă e în timpul liber. Principiul, cred că am reușit să facem destul de multe lucruri astăzi, dacă ne uităm un pic. Se apropie oarecum de ce am vrut să facem. De aici poate ar trebui un width mai mare, mai sunt mici nuanțe de schimbat, dar pe principiul acesta se poate reproduce un website și învăța HTML, CSS, noțiuni de bază. În orice caz, eu vă mulțumesc tare mult că ați stat cu mine la cursul ăsta. În cursul următor o să începem să le îmbunătățim ceva mai bine și să vedem poate și un pic de interacțiune cu JavaScript. Dar până sâmbătă viitoare, vă urez un weekend cât mai plăcut și hai să ne auzim cu bine. Spor! Ceau, ceau!